Este o zi din viața noastră în care am trăierat grâul, în care conduce soțul meu Ștefan. În spate avem grâul, două remorci. Și unde ai zis că mergem? La Ileana, La Ileana să-l vindem. Ne vedem acolo. După cum vedeți, drumul este destul de bun. Mai în față un mic obstacol din cauza ploii, dar ajungem cu bine. Mai în față, nu știu dacă puteți să vedeți acel praf în aer. Acolo este socul meu cu un UTB 650, mai în față cu o remorcă. Și am ajuns la destinație. Mai avem decât să ne vină rândul în care să descărcăm încărcătura. Și aici este locul în care vom lăsa grâul. Este foarte, foarte mult. După cum vedeți, soțul meu lasă grâul într-o hală destul de mare. Este și prăfuleț, aș putea spune. Aici tot cât vedeți cu ochii este doar grâu. A ridicat oblonul, că nu putem să mergem cu el. Acum socul meu desface oblonul ca să pună și el grâul din remorcă și mai avem o remorcă la poartă. Să o cuplăm și soțul meu, nu știu cât de bine se poate vedea, a plecat cu socul meu să cuplete cea de doua remorcă, în timp ce eu aștept în tractor. Se vede, sper că se vede tractorul acela roșu, dar remorca nu se vede ca să o pot filma. Acel tractor roșu este tractorul nostru cu remorca noastră, pe care am spus mai devreme că s-a dus soțul meu să o cupleze, să o descapce sau să o răstoarne și să vedem ce va urma. Gata, s-a golit și remorca și acum ne întoarcem acasă, în drum spre casă, dulce casă.